Well, astăzi o să facem un video despre mâncare. Știu că e un subiect care ne place multora, de asemenea și mie foarte mult, că îmi place sala și îmi place să mănânc sănătos, dar îmi place și mâncarea. Îmi place să mănânc și mult, și bun, și de toate. Așa că sper să fie de folos acest clip, cărora vor să mănânce sănătos, dar vor să mănânce și bun. Pentru că se poate. Se poate să fie și bun, și sănătos, și chiar bun pentru tine, efectiv, că să aibă nutrienții necesari, proteine, fibre, tot. Așa că astăzi facem pancakes, protein pancakes. Mai pe scurt, mai pe românește, clătite proteice. O să fie clătite americane, proteice, se poate face și normale, de ce nu, dacă faci aluatul mai subțire și îl torn mai mult, dar de felul meu și usually fac din astea pancakes. So, o să vă arăt, nici nu o să stau foarte mult la discuție, o să vă arăt ce avem nevoie, o să vă arăt cum le fac, efectiv, normal pancakes, nimic special, în afară de ingrediente și de mixaj, nimic nou, nu am o tigaie specială de clătite din aia plată, că nici nu am nevoie la pancakes, așa că, o să vă arăt ce proteine folosesc, cam în spate vedeți un pic ingredientele, o să vă fac un close-up cu tot ce aveți nevoie, cam tot ce vă arăt eu este relativ subiectiv. Pentru că puteți să schimbați pudra proteică, puteți să schimbați cu ce ungeți tava. Poate fi ulei de cocos, de măsline, normal. Eu desigur vă sugerez să fie ulei de măsline puțin și să nu fie foarte mult. Mai bine luați-vă o tigaie care nu necesită ulei, care nu se prinde. Eu de-aia mi-am și luat o tigaie mai șmecheră, un pic, nu cea mai șmecheră, dar mi-am luat o tigaie mai ok, ca să nu folosesc foarte mult ulei. Urăsc să fie foarte multă grăsime, să folosesc unt, ulei foarte mult. Așa pentru a condimenta și a da un plus de gust, e binevenit. Ne punem pe treabă să vă arăt ce folosesc la faimoasele mele protein pancakes, care le-ați văzut probabil pe Instagram și dacă nu ați văzut, să-mi dați un follow pe aici. And let's get to work. Cam astea sunt ingredientele. De principiu folosesc ovăz, nu folosesc făină de ovăz pentru că le blenduiesc și iasă făină de ovăz. Ingredientul meu secret este bicarbonatul. Le face foarte pufoase. So, those two. Plus proteina pe care o folosesc momentan este cea de la Vitabolic, vegană. E ISO vegan cu gust de vanilie. Au și de ciocolată, este foarte ok, ca și consistență, super ok. Apoi, desigur, lapte de migdale, plus apă, altceva nici nu mă complic, puțină scorțișoară. Asta e ca și umplutură, aici puteți să alegeți ce vreți voi, dar o să vă arăt la sfârșit cam cum toate ingredientele le mixez cu mixerul, cu blenderul. Toate le pun în ăsta. Prima oară uscate, deci prima oară facem ce uscat, le blenduiesc și apoi pun lapte și apă. Apoi le blenduiesc din nou împreună, then le gătim.
a fost video pe astăzi. Sper că v-a plăcut. Am și eu aici în fața mea. Într-un timp nu prea le-am mai făcut. Chiar săptămâna asta am făcut primele clătite după, nu știu, vreo 2-3 luni. Cam așa ceva. Și am zis că trebuie neapărat să filmez, trebuie să vă arăt. Am primit foarte multe mesaje. Ce puteți face ca să fie mult mai apetisante? Eu folosesc miere, pentru că mierea e deja sănătoasă. E un îndulcitor natural, folosesc și mierea naturală. Nu din magazin, din comerț. Vă recomand să nu folosiți miere din comerț, ci să mergeți în piață, să luați de la people care chiar muncesc pentru lucrurile astea. Ce vreau să vă zic e că mai aveam și siropuri fără zahăr pe care o să trebuiască să le recomand. O să dau o comandă cu siropuri fără zahăr, foarte bune și nu au zahăr. În astfel de situații, aș vrea sirop de arțar fără zahăr. So, that's what I'm gonna do. O să comand un din ăla și o să folosesc la următoarele mele clătite. De asemenea, puteți folosi și Nutella proteică. Este Nutella proteică. Găsiți peste tot. My Protein, Jim Beam. Cam la astea găsiți Nutella proteică. You're good. Puteți pune peanut butter. Dar I'm sticking with miere. Îmi place mierea cu fructe. Nu prea-mi plac clătitele cu ciocolată. So, yeah. I'm sticking with this. Super fresh. Sățios. And good. Yeah. Dacă o să vă las în descriere gramajele, ca să știți cam ce și cum. De obicei merg după ochi pentru că știu ce vreau și ce cantitate îmi doresc și deja le fac de foarte mult timp și îmi dau seama cât iasă și cât trebuie să pun. Dar o să vă pun niște gramaje pentru o porție de clătite cu vreo 4-5 clătite din astea mai mari. O să vă las acolo în descriere, check it out. Dacă v-a plăcut astfel de clipuri, putem să mai facem, desigur, și din alea super pufoase, putem să mai facem alte rețete. Așa că, da, nu știu, să lăsați un comentariu să știu ce v-a plăcut, ce mai facem, dacă mai facem. And yeah, follow, subscribe pe toate rețelele. So, yeah, ne vedem la next video. Sper să aveți o zi, săptămână, orice mirobolantă. And see ya!